Salutare, sunt Ștefan, vă prezint notițe din chirurgia mâinii, sursele pe care mă bazez sunt Green's Operative Hand Surgery și voi începe cu articulația radioulnară distală. Articulația radioulnară distală, în continuare ARUD, este importantă pentru mișcarea mâinii, fiind legată funcțional și anatomic de articulația ulnocarpală. Biomecanica complexă a acestei articulații depinde de fosa sigmoidă a radiusului, ulnă, variația ulnară, complexul triangular, fibrocartilaginos, în continuare CTFC. CTFC este un țesut moale interconectat care susține articulațiile radioulnară distală și ulnocarpală, format din ligamentele radioulnare palmar și dorsal, cartilajul fibrocartilaginos propriu-zis, podeaua tecii, extensorul ulnar al carpului, EUC, omologul meniscal ulnocarpal și ligamentele ulnocarpale palmare. Ligamentele radioulnare palmare și dorsale sunt principalele stabilizatoare ale ARUD și se atașează de ulnă. Discul articular transmite și absoarbe forțele de compresiune. Stabilitatea acestei articulații și considerațiile terapeutice pot fi influențate de prezența unei fracturi a stiloidei ulnare. Omologul meniscului este structura țesutului moale compusă din țesut conjunctiv lax bine vascularizat, ce se găsește între capsula ulnocarpală, discul articular și aspectul proximal al piramidalului sau tricvetrum. Arcul normal de pronație și supinație variază între 150-180 de grade, iar axul mișcării se deplasează în timpul rotației. În plus, contactul articular variază între 60% sau 2/3 din suprafața disponibilă în poziția neutră și mai puțin de 1/10 sau 10% la marginile fosei sigmoide în timpul pronusupinației totale. Importanța examinării clinice a membrului superior pentru evaluarea cauzelor simptomelor încheieturii mâinii sau articulației pumnului. În special este important să se ia în considerare impactul afecțiunilor patologice ale cotului și antebratului asupra funcției ARUD și cauzele vasculare sau neurogene. Evaluarea membrului superior implică inspecția generală, mișcările active și pasive, forța, sensibilitatea și manevrele provocatoare. Testarea sensibilității punctului dolor, crepitația tendoanelor și evaluarea unei eventuale efuziuni la articulația ulnocarpală sau radioulnară pot fi semne ale artritei degenerative sau inflamatorii. Evaluarea mișcărilor active și pasive ale încheieturii mâinii și antebrațului este importantă pentru diagnosticarea afecțiunilor ARUD și a altor probleme similare, cum ar fi instabilitatea ulnocarpală. Se evidențiază importanța combinării evaluărilor și a testelor pentru obținerea unei înțelegeri mai bune a stării încheieturii mâinii și a antebrațului, precum și interpretarea rezultatelor în contextul istoricului și simptomelor pacientului pentru un diagnostic corect și un tratament optim. Examenele paraclinice sunt metodele utilizate pentru evaluarea instabilității ARUD. Radiografia este cea mai utilizată metodă de imagistică, aceasta fiind utilă pentru diagnosticarea și măsurarea instabilității ARUD. Poziționarea adecvată a antebrațului este importantă în obținerea unor imagini precise. De asemenea, există mai multe tehnici de măsurare a variației ulnare în proiecția postero-anterioară. Ecografia nu a fost încă recunoscută ca fiind foarte precisă în evaluarea instabilității ARUD, însă lucrările recente sugerează că ar putea fi utilă în acest scop. Artrografia încheieturii mâinii a fost folosită anterior pentru evaluarea leziunilor CTFC, dar a fost criticată pentru sensibilitatea sa redusă.
Tomografia computerizată, prin măsurări anatomice, permite de a investiga instabilitatea a rud. În plus, este utilă pentru evaluarea fracturilor, deformărilor sau variații anatomice a fosei sigmoide, a capului ulnar și a artrozii degenerative. Scintigrafia sau scanarea osoasă are un rol limitat în evaluarea a rud, dar poate fi utilă în diagnosticarea sindromului de impingement ulnar. În prezent, imagistica prin rezonanță magnetică nucleară și artroscopia sunt cele mai utilizate metode pentru evaluarea leziunilor CTFC și a instabilității a rud. Artroscopia este cea mai precisă metodă de evaluare a leziunilor CTFC și a instabilității a rud, precum și pentru ghidarea tehnicii de reparație artroscopică. În general, este important să se utilizeze o combinație de metode și instrumente pentru evaluarea și diagnosticarea instabilității a rud, fiecare având avantaje și dezavantaje în funcție de situația specifică. Clasificarea lui Palmer a leziunilor CTFC se bazează pe locația și severitatea leziunii, aceasta implicând CTFC, capul ulnar și carpul. Însă, schimbările degenerative în alte structuri, cum ar fi discul articular, osul semilunar, piramidal sau tricvetrum, ligamentul interosos, lunotricvetral și capul ulnar, pot varia semnificativ. Tratamentul trebuie să ia în considerare degradarea articulației, reducerea încărcăturii sau sarcinii la nivelul articulației ulnocarpale, stabilitatea, congruența articulară a rud și prezența deformităților scheletice primare sau secundare. Clasa 1A reprezintă o ruptură a discului articular care poate fi tratată conservator cu repaus, imobilizare și antiinflamatorii, dar și cu debridare artroscopică în cazul în care simptomele persistă. Clasa 1B reprezintă o ruptură parțială sau completă a ligamentului CTFC de la atașamentul său ulnar, iar tratamentul inițial trebuie să restricționeze forțele care acționează la nivelul CTFC prin imobilizare timp de 4-6 săptămâni. Clasa 1C este o ruptură parțială sau completă a ligamentelor ulnocarpale, care apar mai rar decât celelalte leziuni CTFC, dar poate fi dificil de diagnosticat. Clasa 1D reprezintă o ruptură parțială sau completă a ligamentului CTFC de la radius și poate implica un fragment osos. Pentru repararea discului articular la marginea radiusului s-au descris diferite tehnici artroscopice, inclusiv utilizarea ancorilor specializate, dar și reducere deschisă și o sinteză a fracturilor mari prin avulsie cu deplasare ale radiusului. În cazul leziunilor ce sunt componente ale unei fracturi mai extinse la nivelul radiusului distal, acestea sunt stabilizate prin reducerea și fixarea fracturii cu o atenție specială necesară dacă lățimea, bara diastaza sau instabilitatea semnificativă a rud persistă după reducere și stabilizare. Este important să se ia în considerare fiecare caz individual și să se personalizeze tratamentul pentru a asigura o recuperare optimă. Instabilitatea acută a articulației radioulnare distale se referă la o problemă la nivelul încheieturii mâinii, în care articulația dintre radius și ulnă nu funcționează corespunzător. Această instabilitate este clasificată în funcție de locul unde are loc leziunea sau deformația, iar aceasta ajută la stabilirea tratamentului potrivit. Cea mai frecventă cauză a instabilității a rud este o fractură la nivelul radiusului distal, dar instabilitatea după reducere și fixare corectă a radiusului este rară. Diagnosticarea și tratamentul instabilității a rud depind de gravitatea leziunii și de structurile afectate, iar reabilitarea și monitorizarea pe termen lung pot fi esențiale pentru a asigura o recuperare completă. Vă mulțumesc! Îmi dați un like, urmează notițe din chirurgia mâinii pe tema instabilitatea cronică a articulației radioulnare distale.